Salut și bine v-am găsit la primul episod de pe Rogue Company. Astăzi sunt alături de Pătrunjel. Hei, salut! Ne jucăm Rogue Company, un joc care se pronunță super greu, numele ăsta e insane. E un joc combinat, e un fel de combinație între CS și Fortnite. Mai mult Warzone, părerea mea, decât Fortnite. Avem 16 caractere. Jocul ne dă 6 și făcând bani din misiuni și meciuri putem lua diferite caractere. Banii se fac relativ greuți, dar da, banii se fac destul de greu, adică eu la level 24 am luat primul caracter. Dacă vă place, scrieți jos în comentarii dacă mai vreți episoade. Nu uitați de subscribe și de like și clonțopelul, cel mai important. Deoarece acela este adevăratul buton de abonare. Revenim când... Bun, am ales un game mode destul de lung care o să dureze ceva timp. La fiecare început de meci putem să ne alegem caracterul, eu să-l aleg pe Saint, e caracterul meu preferat. Eu l-am ales pe Dallas, este caracterul meu preferat. Fiecare cu caracterul lui, pentru că nu putem să luăm două caractere asemănătoare în aceeași echipă. Exact. E și logic într-un fel există două tipologii de level pe acest joc. Unul este levelul contului și al doilea este levelul pe caracter. Levelul 10 fiind maxim cel al caracterului. Da. Da. Și levelul contului nu știm încă, n-am ajuns mai mult de 20, de 30. Da. Că, na. Cu cât joci mai mult și faci un level mai mare pe caracter, cu atât primești diferite reward-uri specifice de caracter, unele chiar foarte frumoase și șmechere, pot să spun. Da, skin-uri și emote-uri, dansuri, da. Și spray-uri, eu am primit spray-ul ăsta. Oh. Și tu, pe care l-ai primit, pune-ne și tu pe jos. Așa. Ca, ziceți în comentarii care e mai frumos. Eu votez pentru al meu, uitați, sunt ce față de gigolo am. Bine, și în realitate sunt foarte multe. Da. Bun, avem o hartă care nu prea o știm. Am jucat foarte puțin pe ea. Este nouă adăugată, eu am învățat-o pentru că am dat ceva 1v1 pe ea. Dacă vreți să vedeți niște 1v1-uri între noi, puteți să ne scrieți în comentarii, chiar sunt curios să vedem cine câștigă. Vă spun de acum eu, pentru că l-am mai putut. Da. Depinde și ce. Nu deloc, nu. Eu eram cu pistolul și el cu sniperul. Da, vede, dar aveam sniper. Și ți-am dat nou scop. Player la mine, player la mine. Player la mine. Vin acum că eram în A. Player la mine, am omorât 2 aproape. Hai. Acum vin. Acum vin. Scuzați-mi româna, mai defectoasă. Am înțeles. Da. Moartă una? Fuck. Vezi că pușează foarte mult, trebuie să stăm în spate, că știu să joace. Mamă, dar nu pot să trag cu revolverul ăsta. Adică, am 2 HP, 3. Vezi că mai sunt 2 în viață, Taci. Vezi că își dau revive, pușează-i. Pușez. Că e decât 1, adică. Puși. Da, nu știu. GG. Avem 6 runde cu 6, fiecare prima dată noi trebuie să apărăm bomba. În jocul acesta există două tipuri, unul este down-ul, adică când nu este mort total, și al doilea este kill-ul complet, când orice player poate să spune kill-ul, practic, chiar dacă tu îl pui down, poate să vină altcineva și să-l fure și practic este kill-ul lui. Da, și tu efectiv l-ai pus jos, că de-aia aici pe tab scrie elimination, down, assist și revive-uri, pentru că putem să ne dăm revive. Da. Fiecare caracter are câte o putere specială, putem spune și na. Tu ce putere ai pe caracter? Pot să văd, am un fel de wallhack pentru 10 sau 20 de secunde ceva. Și pot să văd toți playerii efectiv de pe hartă. Puțin OP, zic. Mă, nu toți, poți să vezi unul. De unde toți? De unde scoți pe asta cu toți, că decât unul? Ba nu, toți care sunt în zona mea pot să-i văd, zi mai. Deci tu îi vezi pe toți? Da, dacă sunt 5, toți 5 în zona mea, gen lângă mine, îi văd pe toți, what the fuck, da. Nu doar unul. Păi nu așa ne arată, decât unul. Păi vouă, dar mie mi-arată pe toți. Da? Nu ne arată decât pe unul. Aia e, GG, un meci mai prost. Ce domnii cu parpala cu acesta? Nu știu, cred că o să câștig. Și dacă nu știați, mirificul Pătrunjel joacă de pe PlayStation, da? Deoarece, na? Dacă vă place, poate o să-și ia o placă de captură, scrie la
300 de like-uri o să-și ia un... o să-și ia o placă de captură. Hai să nu exagerăm. Bine, 400. Așa. 401. Nu, 399. 469. Nu. Vreau să văd acolo. Nu. Pentru cunoscător, bineînțeles. Hai să da. Hai să-i batem pe Nabibii ăștia. Poate Poate dacă reușim să câștigăm destul de rapid, poate vă mai arătăm un game mode, nu știu, nu putem. Poate. Unul e mid, nu pușează mid-ul. Îl văd, nene, îl văd. Sunt... Okay. Unul e pușat aici, mid, rău de tot. Unul mort? I-am cam pus pe toți 3 jos, numai că a venit unul și i-a omorât pe toți și cam în asta constă jocul, care apucă, are noroc. Da. Cine spamează? Spamează unul de la noi. N-avem ce să-i facem? Ne scuzați dacă avem spamagii în echipă. Nu vreau să arunc cu acuze, dar se vede. Ok. Pute. Eu văd că... Eu mă duc acasă în fiecare rundă, ok, mă duc atunci. Cred că ce mai trebuie să mai postezi în afară de Rock Company pe acest canal? Cu siguranță Farming, CS, GTA și Minecraft. Ăștia o să fie 100% să vă așteptați la ele. Poate și Fortnite, nu știu. Da, și Fortnite, da. N-am uitat de Fortnite, cică. Și promite că dacă o să prindă Fortnite, o să promite că o să învețe să joace mai bine, o să-i dau câteva lecții de la cei cam slab pe construit. Aia e, un meci mai prost, nu toată lumea le are pe toate, dar ăștia de ce vin numai B și nu vine niciunul A niciodată? Ca să-ți facă ție. Uite, VRC Bulangi îmi fură kill-urile, băga și... Cu plăcere. Că cum ți-ai petrecut tu, Cibrică, timpul în ultima vreme? Cu tine. Uitați-le că aia sunt, dacă nu v-ați prins, sunt niște inside joke-uri, nu știu dacă v-ați prins. Nu, bă, că sunt deja prinși, lasă-i în pace. Lasă așa cum pică, că nu vrem să fie mai cringe decât. Înțelegeți voi, nu înțelegeți greșit. Voi vede, dar unul nu vine A, dar niciodată. Mamă, i-a dat petardă ăla. De foc, nu orice petardă. Se numește Molly. Da, mă, petardă de foc, las-o așa. Dacă eu vreau să-i spun petardă de foc. Da, chiar, scrieți-ne în comentarii cum v-ați petrecut Revelionul 2 proiecte, încă să citim toate poveștile. Eu pot să spun că m-am îmbătat ca un porc, tu și Brica? Vezi că trage unul spate în tine. A stat foarte bine acasă. Am stat și m-am jucat. Dar chiar, dacă vreți, spuneți în comentarii dacă vreți jocuri cu volanul. Sau chiar o prezentare a camerei. Asta mai, când o să mai crești în abonați. O să fie video special de 150 de abonați. Sau 200 de abonați. What? Eu zic că măcar la 10.000 zic, măcar. Să nu ne aruncăm cu muzica. 10.000. 10? Ah, ok, da. La 10, bine, la 10 abonați. Ok, ăștia au rămas în dreia, aparent unul a dat rage, săracul s-a cam supărat. S-a dus să plângă în altă parte pentru că îi bate prea rău. Aia e. Tu-l vezi? Că eu nu prea îl găsesc, nu știu cine. Nu știu, probabil se ascunde pe apele anumite bază, dar să nu faci. Ok, bun, gata, am terminat și cu meciul ăsta. Nu, mai avem o rundă, brother. Da. Au dat surrender și a fost win-ul nostru. Avem și bonus pentru win. Am făcut bonus pentru win. Adică mai vrei să le mai arătăm un joc așa? O să le mai arătăm și cum este jocul pe Extraction, cred. Cel mai probabil. Este cam același mod de joc, dar tot pe fast forward, ca să înțelegeți. Da, oricum durează mult mai puțin. Revenim. Bun, o să le luăm caracterul care l-am cumpărat ultimul caracter. Uite de ce level are Jack de la ei. Am înțeles. Să sperăm, mulți doar se joacă foarte mult, fac level, dar nu știu să joace. Când am întâlnit unul cu level 8 cu care am jucat, dacă mai ții bine minte. Da, mai ții minte, da. Și bine are paletă, adică omul nu știa să pună mâna pe mouse.
Hai că Tastatură. știau ce e la mouse. Știa care două clicuri, știa mai multe, dar na. Eu mi-am luat tipul de caracter sniper. Păi caracterul de ți l-ai luat ultimul, nu? Da, Phantom. Super caracter. Ca să știți, eram 8 player și pe CS. Când Ce? aveam calculator, am fost chiar lemn, pot să mă mândresc. Am uitat, ce vrei? Am un meci mai prost. Ok, pe unde mergem? Păi stai puțin că vreau să dau un smoke acolo. Ok, planteze bomba. Gata. Și orice chestie facem o să ne pună bani. Adică că am făcut bomba, ne mai pune bani. Că am sărit Oberon, ne pune bani. Adică se fac destul de ușor banii în meci. Nu mă refer la banii din joc. Băieții, help? Ma! Aici a fost chiar bun. Ok, a murit. A fost o rundă chiar prostuță. Nu ne-am descurcat bine runda asta. Din păcate. Se mai întâmplă, un meci mai prost. La Vale o să am niște surprize super tare. Patrungel cred că deja știe la ce mă refer. Da. O să fie o vară chiar super tare. Facem vlog atunci când nu spun mai multe? Da. Plus că când facem O sumă de abonați frumoasă, când faci o sumă de abonați frumoasă, nu promit nimica, poate. Cine știe, o să poate un giveaway la 1000 de abonați. Nu știm ce. Vine unul la mine, mă pușează. Ce să te pușeze că eu stau pe spate? Îi aștept și nu e nici moșu aici. Cred că vor să ne ia toți prin nu știu ce se întâmplă. Da! Fac! N-am avut ce să-i fac, aveam numai atât. Un meci mai prost. Mai prost. Vezi că ne luară toți prin spate, Da. N-am avut ce să fac, sorry. E ok. Ăștia dacă țin bine bomba n-ar trebui să pierdem. Da, s-ar putea să nu. Adică mai avem 26 de secunde. Dacă... Vezi, o să vină unul prin stânga. Doamne, dar omul ăsta nu poartă căști, vere. No. Ce pot să zic? Minunat. Da. Aia se mai întâmplă. În jocul acesta contează și dacă te ajută cu echipierii. Cel mai bine face o echipă completă, numai că n-am găsit în seara asta pe nimeni, adică chiar pe nimeni, n-a vrut nimeni. Ce să faci? Mai au oamenii și treabă, nu stau chiar după filmări. Trebuie să facem Eu aici. zic să ne concentrăm, cred că chiar putem să-i batem pe ăștia, adică nu fac niște player super buni, adică... De-aia e 2-0, nu? Care fac ei este că ne vin prin spate, o să țin spate acum cu sniperul, ca să știți. Okay. Adică ca să știi. Ok. Mulți? Pușați? Da, nu prea îmi dau revive. Ăla își dădu singur revive. Știi cine zic? Chuck. Ronina noastră văd că știe să planteze o bombă. Ce să fac pentru că mă pușează doi cu AVP-ul. Ronina noastră e cam... Bă, deci ăsta dau efectiv în conjurul hărții, gen no chef, adică. Și ăsta nu face absolut nimic. Da, tu vezi pe Ronin. Wow, omul meu stă aici și are impresia că nu o să-l vadă. Nu pot să cred așa ceva. Ok, cel mai top match. No. Cam asta se întâmplă, boys, când dai niște echiperi nabib și eu n-am ce să fac pentru că îmi pușează doi cu AVP și eu am AVP. Stau eu pe spate acum cu tine. Ok. Că suntem B acum. Da, eu mă observat ceva la ăștia. Ăștia nici măcar nu flanchează, ăștia ocolesc toată harta. Da, pe logică, nu? Tu te aștepți să vină dintr-o parte și te ia pe spate. Mi se pare chiar foarte corect, nu? Adică...
Nu neapărat că e corect, dar pana mea, adică cât de terminat să fii să colești efectiv toată mapa. Like, nu știu. Vezi că o să vină doi pe partea asta, hai cu ei. Hei. Nu știu, bere, eu țin aici, mă piși pe ei. Acolo țin. Dacă ne vine unul acolo, mă piși pe el. Uite, dacă nu acolo. Să nu zici că acum stăturăm noi și se pușare ei. Ok, vezi gata. că e aici stă și campează. Unde am eu, acolo. Vezi că e fix după peretele ăsta. Mi-arunc ăsta. Fac, dar i aruncai și smoke și de toate și tot nu puteai să-i fac nimic, că îmi dădu flash. Da. Poate dă ăsta ninja diffuse. Mor aici de pipota. Da! Dă ninja diffuse! Nu pot să cred că a dat ninja diffuse! Wow! Ce bun meci, vede că am de-abia un kill cu AWP-ul. Bine, e understandable. Stai cu mine, te rog, stai cu mine. Vrea să merg cu Dallas, așa îi rupam cu Dallas dacă nu pe Dallas. Păi, dar tu ce armă ai luat? De ce nu-ți iau tu? Nu, și tu zici să mai încerc o rundă cu AWP-ul și dacă e na. Nu știu, părerea mea acum. Dacă voi aveți încredere în noi, puteți să ne susțineți cu un like, cu un subscribe și toate cele. Deci dacă iar mă flanchează... Bravo. Bravo. Îi dădui unii a 70. Unul mort. Hai, bere! Îmi dădu la 3 capete. Vino aici, că-i dă revive. Da, mi-a dat revive. O să mă pușeze la sumor deja. Da, sumor. Vezi că ești 3 versus 1. Îți vin prin spate toți. Ești mort. Aproape, n-avea ce să fac. Nu știu, am murit cu unul, pe unul, cu AWP-ul, nu știu ce vrei mai. Ok, da. Sper că v-a plăcut episodul. Dacă aveți idei, să ne scrieți în comentarii. Da. Eu am fost Ciprian, el a fost Pătrugel și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!